E o lume minunată în care veți găsi numai copii. o lume cu mult soare și mii de jucării. Pentru copii. În lumea cu povești și flori veți întâlni Numai copii. și o lume a inocenței, păstrați orice-ar fi. Pentru copii. Ieri am fost și noi copii, dar timpul ne-a schimbat. În viață am pornit și vise am împlinit așa cum ne-am dorit. Gânduri bune câte am strâns și tot ce-am învățat. Copiilor să dăm iubirea ce-o purtăm ce-i bun, să le arătăm. E o lume minunată în care veți găsi Numai copii o lume cu mult soare și mii de jucării. pentru copii. În lumea cu povești și flori veți întâlni. Am pornit prin frumoasa ta grădină cu toate flori, să fac buchetele mii pentru dragii mei copii. Ah, ce mi-e drag, drag, grădină, să rugăm să nu mai Nu, nu, lasă-mă copilă, nu mă rupe de aici, căci eu după ce pus în coș, nu mai sunt așa frumos. Iată acum în hala mea, un cușor, un fel frumos. Vino în coșul meu aici, nu te ține așa fără mea. Nu, nu, lasă-mă copilă, nu mă rupe de aici. Și pus în coș nu mai sunt așa. Crinul cu petală albă s-a trezit și doamna bea. Vino în coșul meu aici. Nu, nu, lasă-mă, căci eu rup și pus în coș nu mai sunt așa frumos. Hei, tu care o fiță mică, gingașă și frumoșică, vino în coșul meu aici pentru un buchetel frumos. Nu, nu, lasă-mă copilă, nu mă rupe de aici, că eu ruptă și pus în coș nu mai am aspect frumos. Am pornit la toată grădina și coșul tot că l-a rămas. Nu fi tristă, florăreasă, hai cu mine pe câmpii și împreună vom culege floricele mici pentru dragii tăi copii. Mitra Cristina, o fetiță de nota 12, foarte serioasă în pregătirea ei, cu locul întâi la micul matematician, cu locul întâi la Winner, s-am uitat să zic, și Daria are locul întâi semestrul ăsta la Winner, și Cezar la matematică. La celelalte discipline mai avem pe acolo, vedeți voi, un loc 2, o mențiune, dar este foarte bine că ne implicăm și în activitățile extrașcolare. Felicitări! Ciornoguț Dinu. Și el are locul întâi la micul matematician, cu 100 de puncte, o prezență drăgălașă în sala de clasă, un copil care spune întotdeauna ceea ce gândește și gândește foarte bine.
Constantinescu, Sabina, Ana și cum mai vrei. Multe mai am. Multe mai ai, nu? Da. La fel o prezență activă în fiecare lecție, un copil pe care pot să mă bazez, indiferent de dificultatea cerințelor din sala de clasă. Felicitări! Brunzu Ștefan Radu. Și Răducul este tot, ați văzut, așa cum s-a manifestat aici, așa este și în sala de clasă, un copil sincer, un copil care lucrează foarte frumos și care vrea să știe cât mai multe lucruri. Felicitări! Luciu Miruna, a venit bunica? Da? Sărut mâna, felicitări pentru Miruna. Miruna a venit anul acesta la noi, s-a acomodat un pic mai greu, dar a făcut concurență tuturor. Felicitări și succes în continuare. Gerasim Alexandru. Bravo, Alex! Și Alex are, după cum se vede pe aici, are premiul întâi la micul matematician. Concursul nu a fost chiar foarte simplu. Eu sunt foarte încântată de rezultatele copiilor la acest concurs. Și la fel o prezență activă, mai ales la limba română. Tuturanu Mălina, pardon, vină încoace, să ne vedem, da? Mălina, în ciuda problemelor pe care le are, ține fruntea sus și este ambițioasă și reușește să se descurce foarte bine la disciplinele de bază și la celelalte. Lupu Nicolaiță Tudor. Da. Felicitări. Tudorică este iarăși un copil care îmi spune întotdeauna ceea ce gândește, indiferent de situație. E un copil care interpretează foarte, foarte profund toate ideile pe care eu mi le permit să le pun copiilor. Felicitări! Dacă ai uitat, rămâi fără carnet. Da, Alcoai Delia, Ioana. La Delia aici coletul este foarte gros pentru că ea a fost singurul copil din clasă înscris la Winners la 5 discipline și a primit foarte multe recompense. Are și premii. Este un copil profund, un copil foarte atent cu ceea ce scrie și mai puțin vorbăreață. Foarte puțin, auzi. Băbăscu Maria Eleonora Anastasia. Da? Un copil ambițios, un copil care se străduiește să țină pasul cu ceea ce noi cerem. Și ei a fost greu la început să se acomodeze cu stilul nostru de lucru, dar a făcut-o destul de bine. Bravo, felicitări! La Maria Ilinca Dalina. Dalina este iarăși una dintre fetițele pe care eu mă sprijin la activitățile frontale. Este un copil foarte atent, foarte preocupat de pregătirea sa, numai că mai șchiopătează pe la lucrările scrise. Așa-i? Bine! Paul este un copil foarte inteligent, dar pentru că are ceva mici probleme, a avut o evoluție un piculeț mai într-un ritm, ca să zic, un pic mai greu față de ceilalți copii care s-au acomodat mult mai repede cu toate cerințele. E un copil profund, un copil care gândește frumos, un copil preocupat pentru cunoaștere și sper ca, odată cu înaintarea în vârstă, să devină și cel mai bun din clasă. Cu plăcere!
sincer în autoevaluare și mi-a scris recunosc că sunt bun. Dar nu foarte Sunt bun. Vorba mi Lucas. Hai, grădinarule, hai să culegem roadele. Lucas este iarăși un băiețel muncitor. E o lume minunată în care veți găsi Numai copii, o lume cu mult soare și mii de jucării. pentru copii, În lumea cu povești și flori veți întâlni numai copii, și o lume a inocenței, păstrați orice-ar fi. pentru copii, Ieri am fost și noi copii, dar timpul ne-a schimbat. În viață am pornit și vise am împlinit așa cum ne-am dorit. Gânduri bune cât te-am strâns și tot ce-am învățat. Copiilor să dăm iubirea ce-o purtăm ce-i bun, să le arătăm. e o lume minunată în care veți găsi Numai copii o lume cu mult soare și mii de jucării, pentru copii. în lumea cu povești și flori veți întâlni Numai copii și o lume a inocenței, păstrați orice-ar fi, pentru copii. Ieri am fost și noi copii, dar timpul ne-a schimbat. În viață am pornit și vise am împlinit așa cum ne-am dorit. Gânduri bune cât te-am strâns și tot ce-am învățat. Copiilor să dăm iubirea ce-o purtăm ce-i bun, să le arătăm. Ce zâmbet poate fi mai sincer, mai curat. Ce ochi știu a vorbi atât de adevărat. lume minunată în care veți găsi numai copii, o lume cu mult soare și mii de jucării, pentru copii, în lumea cu povești și flori veți întâlni numai copii, și o lume a inocenței, păstrați orice-ar fi, pentru copii, E o lume minunată în care veți găsi numai copii, o lume cu mult soare și mii de jucării. pentru copii, În lumea cu povești și flori veți întâlni numai copii, și o lume a inocenței, păstrați orice-ar fi.